Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună pentru o nouă lectură vis-a-vis de următoarea perioadă a lunii iunie, perioada cuprinsă între 8 și 14 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de-al minteri, faceți uz de instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, like, hype, super like, pentru a vă putea arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum, dragilor, haideți să vedem care este energia voastră generală pentru această nouă săptămână de iunie. Care este energia, dragilor mei, din Vărsător? Răspunde la apel sau la chemare. Dragilor, sunteți într-o energie consultativă, aș spune. Aici avem o întrebare. Ce-ți cere inima să faci? Sau ce-ți cere sufletul să faci? Este o chemare interioară, mai bine zis, a sufletului, o tendință de a amâna sau de a evita. Arată că există o direcție autentică în voi care cere să fie urmată. Și cu cât rezistați mai mult acestei chemări sufletești, cu atât creșterea voastră interioară este mai blocată. Acum, trebuie să vă spun că nu există neapărat un mod corect sau greșit de a răspunde acestei chemări și cred că cel mai important lucru nu este nevoie de permisiunea nimănui, iar rezistența la această direcție este principalul obstacol în evoluția voastră actuală. Așa că nu mai amânați ceea ce sufletul vostru știe deja, pentru că cu cât amânați mai mult această chemare, cu atât vă blocați mai mult propria voastră creștere. Interesantă energie. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Este mai degrabă o energie în care voi trebuie să înțelegeți un lucru, să vedeți de ce se întâmplă și ce este de învățat dintr-o anumită situație. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 8-14 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Dacă se aude un zgomot pe fundal, îmi cer mii de scuze, voi încerca, am făcut-o și la celelalte clipuri, să-l atenuez pe cât este posibil. Este aerul meu condiționat, fără de care nu aș putea, nu că să fac lecturi, nu aș putea exista efectiv. În țara în care eu mă aflu, zona în care eu mă aflu, temperaturile foarte ridicate deja au început să apară și când ești la 36, câteodată 40, 41 de grade, deja se resimte și pe partea sănătății chiar. Eu sper să nu vă incomodeze, anul trecut am avut ceva probleme, anul acesta să zicem că sunt mai pregătită, am achiziționat acest tip de microfon tocmai pentru a reduce cât mai mult acest zgomot de fundal și desigur îl voi acționa, ca să spunem așa, și în momentul în care meditez clipurile, în așa fel încât să nu vă deranjeze foarte tare. Oricum, eu vă mulțumesc pentru înțelegere. Acum, trecând la lectura voastră, dragilor, avem lucruri importante pe parte profesională, cel puțin de moment. Haideți să clarificăm un pic
Ce clarificăm, te rog, luna pentru dragii mei din Vărsător, perioada 8-14 iunie. Clarificăm 7 de monede. Clarificăm 6 de cupe. Clarificăm 10 de monede. Clarificăm 10 de monede. Ia să vedem. Clarificăm 10 de monede. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem, dragilor, pe partea profesională, voi ați primit o ofertă cu acest cavaler de cupe. Posibil de la o persoană cu legătură în zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Cavalerul de cupe se pare că a venit cu o idee creativă, cu o ofertă, un proiect, o prezentare, cineva care v-a prezentat o ofertă într-un mod foarte pasional, așa să spunem, o propunere ușor artistică sau o soluție foarte inovativă. Poate să intrați într-o echipă. A venit cu această ofertă foarte entuziast. Dar totuși, pentru voi, în această săptămână, parcă nu este destul. Pentru că vi se pare că nu vi s-au dat anumite informații sau că promisiunea parcă nu este foarte clară. Ceea ce v-a creat poate o anumită confuzie. Poate să fi venit din partea unui coleg cu această propunere. Sau să vi se fi propus nu știu ce sarcină, o responsabilitate nouă. Voi totuși nu vă culcați pe ceea ce vi s-a spus sau vi se pare că informațiile astea trebuie un pic verificate, mai ales dacă trebuie să confirmați poate un nou contract sau să confirmați, să promiteți ceva pe plan profesional. Așa că în această săptămână veți analiza mult mai bine, cu atât mai mult dacă unii dintre voi aveți și vreun ascendent în pești. Pe partea bănuților, ia să vedem aici, avem un 7 de monede provenit de la un paj de spade, pusnicul și, foarte interesant, provin de la lucruri importante. Acest 7 de monede. Ce înseamnă asta? Pe partea banilor înseamnă că în această săptămână există o situație în care voi ați investit nu doar bani, ci și energie. Și așteptați să vedeți și rezultate, precum, nu știu, că ați investit în ceva anume, ați pus niște economii deoparte pentru ceva în mod special, pentru achiziția ceva special sau pur și simplu aveți un proiect financiar care încă parcă voi nu vedeți un rezultat real, să spunem așa. Dar totuși asta nu înseamnă că nu aveți răbdare. De unde provin toate aceste lucruri? Ori de la niște energii, Fecioară, Rac, sau, bine, aici ați putea fi voi. Ce pot eu să vă spun? Că la voi toată această combinație îmi vorbește de niște bani care se construiesc, dar nu neapărat într-un ritm foarte alert, foarte rapid. Eu aș spune că este un progres destul de lent, dar destul de bine calculat. Și dacă ne referim strict la carul, există ceva mișcare, dar nu e o mișcare, să zicem așa, haotică, ci e o mișcare controlată. Cumva banii parcă nu vin neapărat din întâmplare, ci dintr-o anumită disciplină, o anumită ambiție, o anumită direcție. E posibil ca voi să schimbați un pic strategia într-o anumită direcție. Există informație, există analiză, există verificare cu pajul de spade. Începe să vă documentați mai bine. Apare ideea aia de, chiar dacă nu știu tot, dar cel puțin
vreau să știu, să învăț cum să gestionez respectiva situație financiară. Totuși, pusnicul se pare că încetinește un pic procesul ăsta. Dar nu neapărat în sensul rău. Nu știu, poate să fie o perioadă în care voi pur și simplu să vă fi retras ca să vă reorganizați un pic finanțele. Este o perioadă în care banii nu se câștigă foarte rapid, ci mai degrabă, dacă sunteți buni strategi, disciplinați și analizați lucrurile, ei se dezvoltă pe termen mediu și lung. Că nu este un câștig rapid, nu este. Că nu este loterie, noroc, tampoco. Nu este ceva wow, dar este o construcție pe termen lung. Este o decizie financiară calculată, un progres controlat și care pe voi vă ajută să vă și dezvoltați anumite îndemânări, da? Adică să vedeți cam cum ar trebui chibzuiți, organizați. Se avansează pe parte financiară în ritmul vostru, ca să spun așa. Da? Când vreți să dețineți un control, da? Față de această situație financiară sau de o anumită situație financiară. Pe partea relației avem un 6 de cupe. Ia să vedem ce ne spune această nostalgie în relație. Avem roata destinului, un 2 de cupe și un 5 de cupe. Hei, hei, hei. Aici, dragilor, nu știu dacă unii dintre voi, și cu siguranță doar unii dintre voi, n-ați pierdut pe cineva drag. Perechea voastră. Poate, să zicem așa, nu neapărat foarte recent. Cineva cu care voi ați avut o conexiune extraordinară. Dar a apărut această schimbare bruscă pe care a adus-o roata destinului. Ceva s-a întâmplat, o schimbare importantă s-a întâmplat în relația voastră. Nu știu, o mutare, o schimbare de job, nu știu, ceva s-a schimbat. A venit o schimbare atât de majoră care a făcut ca relația să devină un pic instabilă. E posibil ca oriunul dintre voi să simtă că lucrurile parcă vă scapă de sub control. Trebuie să vă spun că acest 6 de cupe aduce foarte clar energia asta de trecut, de fost partener, de nostalgie, de ceea ce a fost. Dar factorul important este această roată destinului, care spune că lucrurile se mișcă totuși. Poate să însemne, mare atenție, ori revenirea unei persoane, ori schimbare de ciclu în relația voastră, o schimbare de destin, o întâmplare neașteptată, iar alături de acest 2 de cupe, se pare că între voi chiar există o conexiune reală, există o atracție reciprocă, există șansa de reconciliere pentru unii dintre voi, o relație care cumva poate fi activată din nou, poate fi reluată. Totuși, realitatea emoțională vine cu acest 5 de cupe. Se pare că unul dintre voi în cel mai rău caz, aș putea spune că aveți un regret, aveți o dezamăgire, pentru că ceva din cuplul vostru, din relația voastră, parcă nu a ieșit cum trebuia. Este o durere din trecutul vostru relațional care încă vă influențează prezentul. E ca și cum ai spune, nu pot trece peste ceva. Există această energie de reconectare, reactivare a unei legături din trecut,
chiar cu potențial de apropiere reală, dar în spate există o rană atât de mare emoțională, o dezamăgire care nu este încă vindecată. Acum, roata destinului ar putea să ne zică, domne, această situație nu este întâmplătoare, apare din nou pentru a fi poate înțeleasă diferit, abordată diferit. Asta nu trebuie înțeles oarecum, domne, e gata, de acum o să fim fericiți garantat sau ne putem pierde definitiv. Da? Nu trebuie să mergem pe nuanțele astea, pe nuanțe, să mergem pe alb sau negru. Putem merge pe nuanțe. Pentru că, într-adevăr, poate arăta o reluare de contact, o reactivare emoțională, dar desigur cu lecțiile din trecut învățate, pe care nu le puteți ignora. Da? Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, aveți un 10 de monede, clarificat cu un 3 de bâte și un rege, un 10 de monede și un rege de bâte. Aici, dragilor, voi așteptați un răspuns de la o energie de foc, berbec, leu, săgetător posibil. Oricum, este o persoană, dacă nu coincid zodiile, nu se întâmplă absolut nimic. Este totuși o lectură general colectivă, așa cum am mai spus. Cert este că este cineva matur, cineva care are ceva experiență de viață, cineva care a trecut prin viață. Este o energie care, cum să spun eu, ambițioasă, dinamică, care vrea să vă cunoască mai mult, poate. O persoană care ce în gușă și în căpușă, ca să spunem așa. Acest răspuns pe care voi îl așteptați duce la acest 10 de monede. Să știți că această persoană, sau poate voi, sau ambii, vă doriți o relație stabilă, serioasă, fără aventuri. Ideea de cum este celălalt aduce dorința de a construi o familie. Voi căutați un partener matur, stabil și acest 3 de bâte este foarte important. De ce? Pentru că o să vi se dea șansa unei întâlniri cu acest personaj și vi se dă șansa, cred că cel mai important, să explorați. Să explorați în așa fel încât să găsiți ceea ce voi căutați. Să găsiți acest 10 de bâte, de monede, îmi cer scuze. Această relație stabilă, serioasă. Acest partener matur și stabil. Pe de altă parte, dacă voi, de exemplu, aveți, să zicem, un ascendent, lună Venus, în zodii de foc, voi sunteți cei care dați șanse de întâlnire cu oameni care să vă aducă perspective noi. Participați, poate profitați cu entuziasm de un eveniment important, social, în așa fel încât chiar vreți să acționați pentru a găsi oportunități de relații noi și a găsi acel partener care să îndeplinească acele condiții pe care voi vi le doriți, de stabilitate, de familie, da? Fără aventuri, ceva stabil, ceva serios. Surpriza săptămânii o aduce o regină de monede. De ce vine această regină de monede? Vine în urma unui 9 de spade. Ceva ce pe voi v-a măcinat gândurile, v-a adus poate nopți nedormite. 9 de spade, ceva care vă v-a adus un sentiment poate de vinovăție, de neliniște. V-ați gândit foarte mult la multe lucruri, ce ar putea merge prost sau cât de grave sunt lucrurile, sau arată anumite frici pe care v-au frământat mintea și de aici ajunge la această regină de monede.
Ne vorbește de semne de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Poate să fie un personaj, o mamă, o bunică, cineva important pentru voi din mediul acesta familial, sau puteți fi chiar voi, dacă aveți ca și ascendent zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. În cazul în care voi aveți un ascendent în aceste zodii de pământ, aș spune că surpriza săptămânii nu este neapărat un eveniment extern, ci mai degrabă felul, cum vedeți voi, realitatea și cum este ea percepută, ca să spunem așa. E cum ar veni din exterior, lucrurile sunt stabile și sub control, asta este imaginea pe care voi o arătați, chiar dacă în interiorul vostru există griji, există anxietăți, care posibil să nu fie chiar atât de justificate, dar pe care voi le amplificați cu sau fără motiv, aș spune. Nu știu, dacă vorbim de bani, banii există sau se stabilizează, dar apare teama de pierdere sau apare nesiguranța sau posibil mă descurc, dar mă tem că nu va dura, de exemplu. Dacă vorbim de muncă, nu știu, poate să ai o poziție stabilă, totuși să meargă bine, cum am văzut aici, dar mă tem că dacă nu va ține, dacă nu e un progres bun. Dacă vorbim emoțional, nu știu, ai nevoie de control, de siguranță, dar îți faci gânduri excesive despre viitor. Așa că, per general, dacă voi vă regăsiți cu această regină de monede, lucrurile, chiar dacă sunt stabile, sau mai stabile cel puțin decât par, totuși mintea voastră tinde să amplifice anumite îngrijorări. Sau poate să reprezinte o altă energie care să vă ajute și să spună, domne, ai resurse dacă vorbim de bani, sau vine și îți dă un sprijin. Da? Chiar dacă voi nu vă simțiți foarte în siguranță, există cineva aici care vă poate sprijini. Cum de-al minteri, în orice poate să fie, în principal pe bani, dar poate să fie pe orice altceva. Să vă alunge un pic aceste griji, aceste temeri, aceste frici care vă afectează din punct de vedere mental. Haideți să vedem acum și care este mesajul final pentru voi, dragilor, din Vărsător pentru această săptămână. Schimbări rapide care și îndemnul de a lăsa flexibilitatea, adaptarea să îți servească în acest moment. Dragilor, voi ca și Taurul, Scorpionul și Leul sunteți zodii fixe. Asta înseamnă că de multe ori atunci când apar schimbări bruște, opuneți un pic de rezistență, dar trebuie să știți că aceste schimbări vă vor împinge, vreți nu vreți, să evoluați și va trebui să vă adaptați. Așa că încercați să fiți flexibili la aceste schimbări care vin în viața voastră și adaptarea la ele chiar o să vă ajute, indiferent pe ce plan al vieții vin aceste schimbări. Cum bine am văzut, răspundeți la această chemare. Este o schimbare posibil majoră care trebuie făcută în viața voastră, dar necesară. Pe cât de dificilă poate de acceptat, pe atât de necesară. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.